Ce faceți voi? Dice să soare ca fraierul! Dă-i-ca-o, dă-i-ca-o! Puște-mă pe mine! Te rog, puște-mă pe mine! Puște-mă pe mine! Ce faceți? Este un abuz, alo! Este un abuz! Hai, bolnaviști-o, mă, bolnaviști-o ce mi-ai tu! V-am înregistrat, sunt un abuz! Împușcați-mă pe mine! Hai, stăriți pe mine, bă, sunt în abuz! Haideți! Sunteți live! Hai, și lovește-mă! Ce vrei? Ce vreau? Ce vrei? Vrei să mă lovești? Nu, hai. Hai să te văd! Hai să te văd! Ai putere acum, mă! Hai să te văd, mă, jegule! Hai, lovește-mă! Du-te, dracu, de scârbă! Arată justiția română! Și ca justiția română! Să vadă lumea ce-i în Hunedoara!